Bună tuturor, sunt Cristina Costache, bine ați venit sau revenit pe canalul meu de beauty. În ultimul videoclip de pe canalul meu cu produse terminate, v-am spus că am plasat din nou o comandă cu produse coreene și că urmează un viitor unboxing. Așa că astăzi este vorba despre un unboxing cu produse coreene de pe Stylevana. Și dacă mi-ați urmărit și celelalte videoclipuri de pe canalul meu pe același subiect, cred că știți deja că mie de fiecare dată îmi place să vin cu cât mai multe informații utile către voi despre produsele pe care le cumpăr și de obicei în aceste videoclipuri vă spun pentru ce sunt destinate produsele, vorbim despre ingrediente, despre textură și despre prima mea impresie odată ce testez produsele împreună cu voi. Așa că dacă vă interesează subiectul, rămâneți în continuare alături de mine, dar desigur, înainte de asta dați click pe butonul de like și abonați-vă la canalul meu de YouTube dacă nu ați făcut-o deja. De asemenea, dați click și pe clopoțel dacă vreți să fiți la curent cu fiecare videoclip de beauty pe care îl postez. Că este pentru prima dată când comand atât de multe produse de pe Stylevana. În cutia asta am produse în valoare de 200 de lire. Am atât produse de skincare, de make-up, doar produse de make-up, cât și niște produse de hair care, pentru că mai nou mi-am dorit să testez neapărat niște produse pentru îngrijirea părului coreene, așa că haideți să desfacem produsele, să vedem dacă merită banii sau nu. Și știți ce? Cred că mai întâi de toate o să le scot pe toate pe măsuță și o să le pun pe categorii ca să vorbim mai întâi despre produse de make-up, despre produsul de make-up mai degrabă, apoi despre produsele de skincare pe care le-am cumpărat și pentru final cred că o să las produsele pentru îngrijirea părului pentru că sunt mai puține. Cred că cele mai multe sunt produse de skincare, evident, pentru că folosesc o groază și de obicei când plasez o comandă pe Stylevana mă străduiesc să cumpăr mult mai multe produse de skincare pentru că nu comand atât de des. Adică comand mai rar, dar comand mai multe produse ca să-mi ajungă pentru mai mult timp și de data aceasta mi-am comandat și produse pe care le-am mai avut. Mi-am mai comandat și alte produse pe care nu le-am încercat și de care sunt absolut entuziasmată și abia aștept să le testez și desigur nu le-am desfăcut, nici nu le-am scos din cutie pentru că efectiv am așteptat să filmez acest videoclip în special pentru produsele pe care le testez pentru prima dată, pentru că îmi place să îmi vedeți reacția atunci când testez pentru prima dată textura sau le miros. Și știți ce? Data aceasta a durat cel mai mult până am primit comanda. Efectiv, am plasat-o pe la sfârșitul lui ianuarie și am primit-o acum câteva zile. Pe la începutul lui martie, să zicem. Practic 30 de zile și vă spun sincer că am fost foarte atentă și de fiecare dată sunt foarte atentă atunci când plasez o comandă pe Stylevana pentru că contează foarte mult dacă produsele sunt pe stoc, pe magazinul online, pentru că dacă unele nu sunt pe stoc, pot fi livrate mai târziu și cred că v-am mai spus eu în ultimul unboxing pe același subiect cu produse coreene de pe Stylevana că acolo pe site-ul lor scrie și specifică dacă produsele sunt în stoc, le trimit în 24 de ore. Dacă nu sunt în stoc și scrie de exemplu 7 zile sau 30 de zile, 14 zile, cred că mai scrie. În dependență de ce scrie acolo la produs, atât durează termenul de livrare și deși și de data aceasta am verificat toate produsele dacă sunt pe stoc, pentru că efectiv îmi doream mult mai multe produse să testez și îmi doream să-mi cumpăr și alte produse pe care le-am mai avut, dar nu erau pe stoc, deci am stat foarte mult când am plasat comanda aceasta, mai ales că am căutat și produse pentru îngrijirea părului și la final, când să finisez plasarea comenzii, toate produsele erau pe stoc. Și ce să vezi? Mi-a venit comanda în 30 de zile. La început eram puțin îngrijorată pentru că, efectiv, am dat o groază de bani pe comanda aceasta, 200 de lire, adică totuși e ceva, și le-am scris un mail să văd ce se întâmplă cu comanda mea și mi-au spus că majoritatea produselor nu sunt pe stoc și atunci când vor fi pe stoc, vor fi trimise. Și, practic, de data aceasta comanda mi-a venit în 30 de zile sau chiar peste 30 de zile a durat până am primit comanda. De aceea, atunci când plasați o comandă pe Stylevana, chiar dacă verificați dacă produsele sunt pe stoc, asigurați-vă totuși că nu aveți nevoie chiar atât de repede de produsele respective, pentru că s-ar putea să dureze undeva o lună până când le primiți. Și încă ceva, dacă vreți să vă comandați produse de pe Stylevana, atunci când intrați pe site-ul lor, acolo specifică în ce țări livrează. Și vreau să vă citesc rapid în ce țări livrează, pentru că sunt fete care cred că livrează doar în UK. Stylevana livrează atât în UK, cât în Australia, Canada, Spania, Europa. Și atunci când spune Europa, nu știu la ce se referă, că practic zice și Spania, și Franța, și Italia. N-am pus niciodată pe Europa, așa că nu știu. De fiecare dată eu pun United Kingdom.
în Olanda, în America, în Germania și Olanda. Și fiindcă aici scrie și Europa, eu cred că s-ar putea să se livreze și România, dar nu știu sigur, pentru că n-am încercat. Dar o să văd, poate pe viitor o să încerc să comand niște produse de pe Style Vana, nu știu, poate pentru soacra mea, pentru că este în România, să văd dacă livrează în România sau nu. Pentru că de obicei toate produsele pe care le folosesc atât în tutorialele mele sau poate în rutinele mele de skincare, le menționez mai jos în descriere și menționez și produsele de skincare coreene, aceste pe care le cumpăr de pe Style Vana. Și unele fete cred că nu pot să comande de pe acest site, dar eu cred că ar fi bine să încercați, pentru că v-am spus, au niște prețuri foarte bune, plus că dacă sunteți în țările acestea pe care le-am menționat eu, cred că vă va fi mult mai convenabil, pentru că chiar mi-a scris recent cineva în comentarii la un videoclip să recomand niște produse de skincare și mi-a zis că unele produse nu le găsește, dar întotdeauna, atunci când vreți să vă cumpărați niște produse, indiferent că le recomand eu sau altcineva, dați un search pe Google, pentru că Google întotdeauna vă dă magazinele care livrează în țara voastră, indiferent că sunteți în România, Spania, Italia, Germania, Franța, UK și așa mai departe. Și apropo, eu mi-am cumpărat produsele, nu mi le-a trimis nimeni, doar că am un discount care poate să vă ajute și pe mine mă ajută, sinceră să fiu, și desigur am niște linkuri afiliate. Și în caz că vreți să beneficiați și voi de discount și să mă susțineți și pe mine, desigur că puteți să intrați în linkurile pe care le voi lăsa mai jos în descriere. O să încep cu produsul de make-up pe care l-am cumpărat și este vorba despre acest BB cream de la Misha, care se numește Perfect Cover BB Cream. L-am cumpărat din nou în nuanța numărul 21. Dacă vă amintiți, în ultimul unboxing produsele coreene, v-am arătat că mi l-am cumpărat în nuanța 23. M-am gândit eu că este apropiată de nuanța numărul 21, dar nu. Nuanța numărul 23 este o nuanță potrivită tenurilor deschise, dar cu subton roz. Are așa un subton roz aliu gri. Și nuanța numărul 21 are o tentă de gri și probabil cam toate nuanțele de la acest BB cream au o tentă de gri, dar eu am testat doar aceste două nuanțe și pot să vă zic că acestea chiar au o tentă de gri, dar nu se vede când este aplicat pe față, pentru că se adaptează foarte bine cu tenul. Și pot să zic că nuanța numărul 21 este o nuanță de bază pentru kitul meu de make-up artist, deși și nuanța numărul 23 am mixat-o de foarte multe ori, probabil ați văzut cam recent în ultimele tutoriale, cu foarte multe fonuri de ten, pentru că acest BB cream îmi place atât de mult, în special pentru formulă. Are o formulă super hidratantă. Are foarte multe ingrediente. O să vă citesc imediat și lista de ingrediente. Și de foarte multe ori eu am spus că nu-l folosesc de zi cu zi pe tenul meu, deși îmi place foarte mult cum arată. Arată super natural, are așa un finish dewy, luminos, dar totuși rezistă destul de bine chiar și pe tenul meu mic spre gras. Dar nu-l folosesc de zi cu zi pentru că am observat că îmi provoacă acne. Deși, dacă vă uitați aici la lista de ingrediente, nu conține niciun ingredient comedogenic, adică aici unde scrie gradul de iritare și comedogenitate, atunci când verificați produsele pe NG Decoder, nu apare niciun ingredient cu roșu, dar eu vind că mă informez destul de mult despre produse, mai ales că eu am tenul predispus la acne, conține aici două ingrediente și anume este vorba despre uleiul mineral și talc care provoacă acne. Uleiul mineral este un ingredient care hidratează bine tenul, dar totuși, atunci când vine vorba despre un ten mix pe gras și gras, acesta are tendința să blocheze porii, chiar dacă face ca formula să fie așa mai alunecoasă. Iar talcul, din nou, eu am observat că dacă folosesc pudră de zi cu zi ce conține talc, îmi provoacă acne. De aceea eu nu folosesc acest produs de zi cu zi, dar desigur că depinde foarte mult de tenul vostru. Eu vă recomand să-l testați. Testați-l o săptămână, adică în fiecare zi și vedeți. Dacă vă iese ceva pe față, nu-l mai folosiți. Dacă nu vă iese, puteți să-l folosiți. Îmi place foarte, foarte mult. Aici pe ambalaj scrie că oferă o acoperire mare. Din punctul meu de vedere, are o acoperire mică spre medie, construibilă, desigur, în dependență de cât produs aplici, obții o acoperire mai mică sau mai mare. Conține ingrediente benefice pentru a oferi tenului un aspect impecabil și hidratat. Ce mai scrie pe aici? Este un BB cream multifuncțional ce oferă protecție UVA și UVB. Apropo, acest BB cream conține SPF 42 și conține și un factor de protecție mineral, și anume zinc oxid, care este printre primele ingrediente și este un produs de bază în kitul meu de make-up artist și nu pot să stau fără el, în special pentru că acest produs arată minunat chiar și pe cel mai uscat tip de ten și chiar și pe tenul care se exfoliază. De aceea eu îl mixez cu foarte multe produse, chiar și cu un fond de ten cu o rezistență mai mare.
și chiar cu un fond de ten mai mare, pentru că foarte multe cliente au tenul deshidratat și ca fondul de ten să arate mult mai bine pe față. Chiar dacă folosesc un fond de ten mai rezistent, cu acoperire mai mare, mai mat, acest BB cream schimbă un pic formula și face ca fondul de ten să se aranjeze mai bine, să se pară mult mai sănătos, să arate mult mai frumos. Și la capitolul ingrediente benefice, are foarte multe ingrediente în dreptul cărora scrie Goodie, Superstar, de exemplu, zinc oxid, care este un factor de protecție mineral, arbutin, care este un antioxidant, glicerină, care este un ingredient hidratant, ulei de jojoba, care nu este comedogenic, squalane, de nou, are proprietăți hidratante acest ingredient, ulei de macadamia, extract de alge, adenozină, extract de rozmarin, extract de mușețel, cred că e. Vă spun, foarte multe ingrediente în engleză au niște denumiri că nici nu se traduc. Asta doar dacă vă interesează foarte mult partea aceasta de ingrediente, pentru că este foarte simplu să verifici ingredientele pe site-ul Inci Decoder. Conține și acid hialuronic și ceramide, conține și parfum, dar nu conține alcool, asta ca să știți, adică nu deshidratează tenul. Și cam acestea sunt toate ingredientele benefice pe care le conținem. Desigur că o să vă atașez undeva aici o poză cu swatch-urile la nuanțele pe care le am eu de la BB cream-ul de la Misha. Și apropo, voiam să vă spun niște chestii atunci când vine vorba despre preț. Am văzut că pe Style Ivana are cel mai un preț și costă 7,65 acum și dacă dați un research pe Google, pentru că eu am verificat pe ce site-uri se mai găsește, pentru că mai am nevoie de o nuanță și anume numărul 27, deoarece pesta Elvana se găsește doar în două nuanțe și anume nuanța numărul 21 și numărul 23. Dar dacă vă uitați pe Google, eu am văzut că se mai vinde și Penotina UK. Se găsește în 4 nuanțe Penotina, numărul 21, 23, numărul 25, 27, de care am eu nevoie, este o nuanță așa mai închisă. Doar că Penotina costă 17,60 lire, ceea ce este o diferență undeva de 10 lire. Așa că în dependență de unde vă doriți voi deja să-l cumpărați. Dar cred că dacă vă comandați de Penotina, primiți mai repede comanda. Eu cred că e mai bine să vă uitați unde găsiți nuanțele, pe ce site și care este prețul cel mai convenabil. Ce faci, mami? Ai venit aici la noi să filmăm? Vrei să vorbim despre produse? Fii cu mințel. Dacă stai aici cu mine, mami, stai, ești cu mințel, bine? Bine cu gâșelul, mă. Și între timp a venit și o coadă pufoasă care este aici lângă mine, în spatele meu, doarme pe canapea. Totul dorme așa de drăguț, te vine și mie să dorm. Dar nu, ne are treabă, ok. O să trec la produsele de skincare și vreau mai întâi de toate să vă vorbesc foarte rapid despre unele produse pe care mi le-am mai cumpărat din nou și despre care v-am vorbit chiar recent, cred că în favoritele anului 2023, v-am vorbit și în clipul cu produse terminate. Așa că o să încep cu acest toner de la Numbazin, Pai, care mi-a plăcut atât de mult, știți cât de mult mi-a plăcut, pe care l-am folosit în continuu până la ultima picătură și vreau să-l desfac, dar uite că nu mi-am luat nimic lângă mine, nici o foarfecă, nici un cuțit să desfac produsele, pentru că sunt foarte bine ambalate, deci efectiv sunt lipite de nici n-ai cum să le deschizi așa efectiv cu unghia. Produsul se numește Numbazin Toner Super Glow Essence, cam așa arată. V-am mai spus că este un toner super hidratant, mai degrabă o esență. Și atunci când am folosit acest toner, n-am mai avut nevoie efectiv de un serum. Din punctul meu de vedere, este un produs 2 în 1, toner și serum, practic, și hidratează atât de bine, umple foarte bine tenul și lasă un pic glowy, dar fără un aspect gras sau lipicios. V-am spus mult mai multe informații despre acest produs în ultimul unboxing, o să vă las linkul aici, pentru că nu vreau să mă mai repet foarte mult în acest videoclip. Și după cum am spus și acolo, conține 50 de ingrediente fermentate, ce oferă tenului un aspect luxos glossy, adică lucios. Producătorul spune că se folosește după ce îți spui tenul, îl aplici pe o cotonetă și ștergi tenul foarte ușor, foarte blând, sau poți să-l torni direct în palmă și să-l aplici pe mișcare de apătare pe față. Eu nu l-am aplicat pe o cotonetă pentru că mi se pare că cotoneta absorbe prea mult produs. Efectiv, l-am aplicat ca și un serum în mână și după aceea l-am aplicat pe față, tapătând frumos, astfel încât să simt tenul că se umple foarte bine și că se hidratează. Are 200 de ml și chiar dacă l-am folosit în continuu, mie mi-a ajuns destul de mult timp și cred că este puțin diferit ambalajul față de cum era prima dată, cred că era alb, dacă nu mă înșel, și parcă era un pic mai mare sau mi se pare mie. Ok,
că era mai mare. Din punctul meu de vedere, este potrivit absolut tuturor tipurilor de ten. Ceea ce am observat de când l-am aplicat pentru prima dată este că dacă ai tenul super sensibil, s-ar putea să te piște foarte puțin, dar nu provoacă nicio usturime foarte agresivă sau nicio roșiață. Efectiv, după aceea îți simți tenul într-adevăr calmat și hidratat. Pe mine chiar m-a impresionat foarte mult de la prima testare, de aceea l-am cumpărat din nou și îl recomand cu mare drag și vouă dacă vreți să-l testați. Și această cremă de ochi v-am arătat pentru prima dată în ultimul unboxing cu produs coreene. De aceea nu o să vă spun foarte multe informații despre ea aici. Este vorba despre Advanced Nail Peptide Eye Cream de la Cosrx. Mi-a plăcut și îmi place atât de mult crema aceasta de ochi și credeți-mă că am testat foarte multe creme de ochi, în special din mass market, magazine precum Boots, Superdrug și nu numai, și de la Clinique am testat o cremă care mi-a plăcut foarte mult, dar atunci când vine vorba despre raportul calitate-preț, aceasta este absolut genială. Are foarte, foarte multe ingrediente benefice și îmi place foarte mult textura. Are o textură super, super light și pentru că conține 72% de mucină de melc, are așa o textură lipicioasă așa care se întinde, dar hidratează atât de bine zona de sub ochi, o lasă ușor luminoasă, netedă. Se aranjează foarte bine și fundul de ten pe această cremă și concealerul. Are 25 ml și eu cât cum am din septembrie, cât o folosesc în continuu, fiecare zi și dimineața și seara. Și încă mai am din ea, dar nu știu sigur cât produs mai am din ea, de aceea m-am asigurat că mi-am cumpărat-o și de data aceasta, să nu cumva să rămân fără produs, plus că am observat că și efectiv mă chinui să o desfac și foarte greu să deschide pentru că produsele acestea sunt atât de bine ambalate, de prea bine ambalate mi se pare. O să o desfac după aceea pentru că cum nu vreau să o deschid acum, vă arăt ambalajul vechi. Vreau să vă spun că atunci când vine vorba despre ambalaj, chiar dacă se deschide de aici, nu are o pumpiță obișnuită, cum sună foarte multe produse. Și nu știi cumva cât produs mai este aici. De asemenea, am mai întâlnit același mecanism și la crema de la Bioma și efectiv nu știi când se termină, de aceea m-am asigurat să mai cumpăr încă una. Plus că eu nu folosesc de fiecare dată întreaga pompiță, pentru că dacă vedeți, dacă fac așa, este o cantitate destul de mare de produs. Eu de obicei folosesc o jumătate de pompiță. Este super, super lejeră, super hidratantă. Nu conține ingrediente iritante, precum parfum, alcool sau uleiuri esențiale și conține multe ingrediente benefice, precum niacinamide, acid hialuronic, peptide, extracte, deci este super complexă. O recomand cu mare drag și îmi place foarte mult. Și lasă ușor pielea luminoasă. Vedeți? Mi-am cumpărat de nou acest acid hialuronic de la Isntree, care se numește Hyaluronic Acid Water Essence, are 50 de ml și vă spun sincer că voiam să-mi cumpăr și acest acid hialuronic, dar și pe acela de la Skin 1004, Madagascar, Hyalucica, ceva de genul despre care v-am vorbit chiar recent în clipul cu produse terminate, dar nu era pe stoc, așa că mi l-am luat doar pe acesta. L-am mai avut, pe acesta vi l-am arătat în primul unboxing cu produse de skincare de Tesla Elvana și v-am spus acolo mult mai multe informații despre el, de aceea nu vreau să mă repet foarte mult și aici. Îmi place foarte mult pentru că este super complex la ingrediente, conține 8 tipuri de acid hialuronic, umple foarte bine tenul, are un finish non-lipicios, are o textură lăptoasă mai degrabă, nu este apos, precum este serumul, de exemplu, de la Madagascar, Skin 1004. Acesta are o textură mai lăptoasă, mult mai hidratantă și mai nutritivă, pentru că conține și un ulei care nu este comedogenic, este un produs non-comedogenic, nu conține nici ingrediente iritante precum alcool, parfum sau uleiuri esențiale. După ce aplici acest produs, efectiv îți lasă tenul ca de bebeluș, super, super moale și super hidratat și super umplut. Este și o excelentă bază de machiaj și are un finish așa glowy, un finish mai luminos. De aceea eu folosesc acest produs în special în rutina de seară, atunci când vine vorba despre sezonul cald. Dacă vine vorba despre sezonul rece, am folosit acest produs atât în rutina de dimineață cât și în rutina de seară. Este o excelentă bază de machiaj și se aranjează foarte bine fundul de ten pe el. Și după cum vedeți, vine cu pompiță. Cam așa arată textura. Și pe lângă acid hialuronic conține mult mai multe ingrediente, și niacinamide, și pantenol care calmează, și extracte. Vai, și lasă pielea atât, atât de moale. Îl ador efectiv și îl recomand cu mare drag. Mi se pare potrivit absolut tuturor tipurilor de ten, dar v-am spus, dacă aveți tenul mix spre gras și gras, în sezonul cald folosiți-l doar în rutina de seară, pentru că cu siguranță nu o să vă placă aspectul acela glowy pe timpul zilei în sezonul cald. Și este minunat în special pentru tenul super deshidratat, foarte uscat, foarte sensibil. Și mi-am luat din nou această cremă cu factor de protecție de la Beauty Obsession, care se numește Relief Sun Rice and Probiotics, și de data aceasta mi-am cumpărat două.
Deși voiam să-mi cumpăr mai multe, dar mi-am mai luat încă un produs cu SPF pe care vreau să-l încerc, despre care o să vorbesc în continuare. Chiar și recent, în ultimul videoclip, v-am vorbit despre acest produs pentru că am terminat-o și abia așteptam să-mi comand din nou pentru că nu pot să stau fără această cremă. V-am spus că această cremă cu SPF le are pe toate, efectiv, și deși conține factori de protecție chimic, conține mult mai multe ingrediente benefice pentru tenul nostru pe lângă asta și nu irită absolut deloc. Tenul îmi place foarte mult textura, este super light, pe lângă faptul că protejează împotriva razelor UV și hidratează foarte bine. Cam așa arată produsul, are 50 de ml și cred că mi-ajunge undeva o lună de zile. Este și o excelentă bază de machiaj, adică se aranjează minunat unul de ten pe ea, fără nicio problemă. Și atunci când vine vorba despre ingrediente, nu conține parfum, nu conține uleiuri esențiale, conține 30% extract de orez, niacinamide, glicerin, extract de ceai verde, vitamina E, ingrediente fermentate și alte extracte. Este super complexă la ingrediente, de aceea îmi place foarte mult și o recomand cu mare drag dacă încă n-ați testat-o. Este potrivită tuturor tipurilor de ten, chiar și tenului mix pe gras și gras, pentru că este un produs non-comedogenic și pentru că nu lasă tenul super gras, super uleios, are o textură foarte lejeră și se absorbe imediat, dar atunci când vine vorba despre tenul uscat, s-ar putea să mai aveți nevoie de un produs pentru hidratare. Fie folosiți un serum cu acid hialuronic, precum este cel de la Essence 3, sau fie mai folosiți înainte o cremă mai hidratantă, ca să nu simțiți că tenul vă strânge pe parcursul zilei. Și știu acest lucru pentru că am cumpărat această cremă și mamei mele, și soacrei mele, și cumnatei mele, și ele toate trei au tenul uscat și în special soacra mea mi-a zis că nu este suficient de hidratantă pentru ea și mama la fel, pentru că probabil au tenul mai matur. De asta vă zic, în caz că aveți tenul uscat, s-ar putea să mai aveți nevoie de încă un produs hidratant sub această cremă cu factori de protecție. Și o să trec la produsele pe care le-am cumpărat pentru prima dată și abia aștept să le testez. În primul rând este vorba despre această cremă de la Puritum, care se numește B5 Pantenol Repair Cream și conține 10% pantenol, conține centela asiatică, ascoalene, niacinamide și mi-am luat două, chiar dacă n-am testat-o niciodată. Așa am făcut și cu crema aceea de la Rovectin, pe care chiar recent v-am arătat-o în clipul cu produse terminate și v-am spus și acolo că am vrut din nou să mi-o cumpăr pentru că mi-a plăcut atât de mult, dar n-am găsit-o pe stoc. Și fiindcă n-am găsit-o pe stoc, am căutat altceva. Din nou, găsisem o cremă cu acid hialuronic și cred că și cu alte ingrediente benefice de la Essence, dar la fel nu era pe stoc și până la urmă am rămas la crema aceasta de la Purito, care cred eu că va fi ok. Plus că are 80 de ml, ceea ce mi se pare super ok. Și sper eu că n-am dat greș cu ea, pentru că desigur că i-am verificat mai întâi de toate listele de ingrediente, nu este comedogenică, mi-a plăcut acest lucru, la fel și ingredientele pe care le conține, de aceea mi-am cumpărat. Și nu mai scrie foarte multe informații aici pe produs, doar lista de ingrediente și că se aplică înainte de SPF. Hai să vedem ce informații găsesc aici despre ea. Și din câte văd, se găsește și pe Look Fantastic. Mamă, dar ce preț are pe Look Fantastic? Really? Da, tot 80 de ml are. Pe Look Fantastic este 22 de lire, aproape 23. Iar pe Stylevana, cât este? Pe Stylevana, 11 lire. Totuși, 22 de lire. O diferență destul de mare. Deci, Purito B5 Pantenol Repair Cream oferă o hidratare instantă pielii, oferindu-i hidratare și beneficii de lungă durată. Este special creată pentru tenul sensibil. Conține pantenol, niacinamide, scoalen, ce hidratează și hrănește pielea, și centela asiatică, care oferă proprietăți de calmare și reduce apariția roșeții. Deci cam asta scrie pe Look Fantastic. Și să vedem aici la capitolul ingrediente ce mai conține pe lungă centela asiatică, scoalen și niacinamide. Nu conține alcool, parfum și nici uleiuri esențiale. Este un produs non-comedogenic, după cum am spus și mai devreme. Primul ingredient este centela asiatică, al doilea ingredient este pantenolul și conține 10% pantenol. Al treilea ingredient scoalen, care la fel este un ingredient super hidratant. Niacinamide, conține și acid hialuronic, conține și niște peptide. Și ultimul ingredient este un acid care se numește madecasic acid. Prima dată aud despre acest acid, dar din câte văd scrie că are proprietăți de regenerare, de vindecare și de hidratare, ceea ce mi se pare absolut minunat. Și mai scrie că acest acid este un component al ingredientului centela asiatică. Super interesant. Deci mi-a plăcut foarte mult la capitolul ingrediente, de aceea n-am și cumpărat-o. Nu are foarte, foarte multe ingrediente, dar toate acestea pe care le are sunt super bune și super lăudate. Niște ingrediente de top, să zic așa. Așa că haideți să vedem ce textură are. Cam așa arată produsul. Desigur că are aici ceva pe
care trebuie să o deslipesc. Și să vedem care este textura. O să zic că pare destul de light, mai degrabă o textură de gel cremă, dar și odată ce o masez în piele este super, super light. Oare cu ce seamănă? Mi se pare că este mult mai light decât crema de la Rovectin. Aceea era puțin de atât mai densă, tot de gel, dar mai densă. Ca și textură este mai light, dar am impresia că oferă tenului o hidratare super în profunzime, nu știu ce să zic. Adică odată ce o masez, am impresia că efectiv netezește și umple și hidratează pielea. Wow, wow, textura este super minunată. Doar că nu știu sigur cum va arăta pe ten, oare îl va lăsa lucios sau nu. Sunt foarte curioasă. Dar din câte văd, odată ce masez în piele, se absorbe foarte, foarte bine. N-a mai rămas absolut deloc produs parcă pe mână. Vai, este super hidratantă și lasă pielea atât de moale. Super, super, super. Am impresia că o să mă îndrăgostesc și de crema aceasta. Sper. Sper pentru că mi-am cumpărat două și sper că va fi și o excelentă bază de machiaj. Pentru că atunci când cumpăr creme de genul acesta, în special care se bazează foarte mult pe hidratare, îmi place să le folosesc și pe post de bază de machiaj. Și pe mine și în kitul meu de makeup artist. Și nu rămâne lipicioasă absolut deloc. Deci da, pot să zic că prima mea impresie este una foarte bună, desigur că o să mai testez și vă țin la curent. Și nu miroase absolut deloc, pentru că v-am spus că nu conține parfum și niciun ingredient irritant. Așa, un miros neutru. Vă spuneam mai devreme că mi-am mai luat încă o cremă cu SPF și este vorba despre aceasta de la Skin 1004 Madagascar Centella Hailuchica Waterfit Sun Serum SPF 50 pH 4 brusulețe, ceea ce înseamnă că este o cremă cu spectru larg de protecție made with pure centella from Madagascar. Conține centella asiatică din Madagascar. Are 50 de ml, ce mai scrie și pe ambalaj, din nou, nu foarte multă informație. O cremă cu factor de protecție fără parfum, are o textură super light, ce și hidratează în același timp, lângă faptul că protejează. Se absorbe rapid în piele, fără să lase pielea grasă și cu finish dewy. Și să vedem ce informații mai găsesc aici pe internet. Este o cremă cu factor de protecție non-chimică, ce nu doar blochează razele UV, dar și hidratează în același timp, oferă și protecție și îngrijire. Și formula Hyalochica, ceea ce înseamnă că conține și acid hialuronic și centela asiatică, au efecte pozitive asupra pielei, oferindu-i hidratare. Și când zice că este o cremă cu factor de protecție non-chimică, eu am crezut că se referă la faptul că este o cremă cu factor de protecție cu factor mineral. Dar din câte văd, conține și factori de protecție chimici și niște factori de protecție care sunt jumătate chimici, jumătate minerali, niște ingrediente hibrid ce reflectă razele UV, dar și care absorb razele UV. Cumva, diferența dintre cremele cu factori de protecție chimic și cremele cu factori de protecție mineral este că cremele cu factori de protecție chimic absorb razele UV în piele, iar cremele cu factor mineral stau cumva la suprafața pielei și reflectă razele UV. Și în general, pentru tenul super sensibil, se recomandă cremele cu factori de protecție mineral și se consideră cumva mai sănătoase, dar din câte văd există și factori de protecție hibrid, ce sunt jumătate-jumătate, adică jumătate factor mineral și jumătate factor chimic. Este o nouă generație de filtre UV. Interesant. Dar nu știu neapărat la ce se referă când zice este o cremă cu factor de protecție non-chimică. Poate că are cumva niște ingrediente mai ok, non-chimice, nu știu. Dar atunci când vine vorba despre ingrediente benefice, are 3 factori de protecție, de fapt 4 factori de protecție, în dreptul cărora scrie Goody. Pe lângă centela asiatică mai conține și niacinamide, acidul hialuronic văd că nu îl văd în lista de ingrediente, iar centela asiatică este ultimul ingredient. Mai conține și glicerină. La capitolul ingrediente nu pot să zic că este super complexă ca și crema cu factor de protecție de la Vitrogezion. Aceea este mult mai complexă și are mult mai multe ingrediente benefice, dar am fost foarte curioasă să testez acest produs și special să văd ce textură are. De aceea, haideți să o desfacem. Cam așa arată produsul. Și aceasta nu conține nici parfum, nici alcool, nici uleiuri esențiale. Și să vedem cum e voastră.
Vai, este super light. Și mi se pare că este mult mai light decât crema de la Beauty Which Is You. Aceea are așa o textură mai cremoasă și atunci când este masat în piele devine mai light. Dar aceasta este mult mai light. Mi se pare că se aseamănă la textură, pentru că este așa mai lichidă, cu crema cu factor de protecție de la La Roche-Posay, aceea lichidă, Antelios, și cu aceea de la Paula's Choice, pe care am avut-o eu, așa albastră, lungă, dacă vă amintiți. Wow, mi se pare super, super lejeră. Și parcă îmi dă așa o senzație de fresh, sau mi se pare mie, atunci când o masez în piele, nu știu, sunt foarte curioasă atunci când o să o aplic pe față. Și desigur să vedem dacă arată bine pe tenul meu, înspre gras, dacă nu lasă tenul super uleios. Și desigur cum se aplică fănul de ten, pentru că este foarte important pentru mine, ca pe cremele cu factor de protecție, să se aranjeze foarte bine și machiajul. Și cam acesta este finish-ul. Mi se pare că pișcă puțin el de tot. Nu miroase absolut deloc. Desigur că o să testez pe tenul meu și o să revin cu impresii. Ceea ce mi se pare ok este că nu rămâne lipicioasă. Și parcă nici foarte grasă odată ce masez în piele. Următorul produs pe care abia aștept să-l încerc este de la Beauty Which Is You și se numește Light On Serum Centella plus Vitamin C, plus Vitamina C. Este un serum cu vitamina C și centella asiatică. Îmi doream foarte mult ca de data aceasta să-mi comand un serum cu vitamina C. Vitamina C este un ingredient foarte popular. Cred că pe foarte multe persoane ați auzit lăudând produse cu vitamina C, dar atunci când vine vorba despre vitamina C, nu pot să cumpăr cam orice produs de pe piață. Problema cu vitamina C este că este foarte instabilă și devine ineficientă în câteva luni. De aceea, în stare pură, se găsește în foarte puține produse de pe piață și, de regulă, sunt niște produse mai scupicele. De aceea am fost și eu cam reținută până acum să testez un produs cu vitamina C, deoarece trebuie să îl alegi foarte bine. Și fiindcă acesta este un ingredient destul de instabil, industria cosmetică se străduie foarte mult să vină pe piață produse cu vitamina C, ce nu conține neapărat vitamina C pură, dar niște forme de vitamina C, niște forme mai stabile care pot fi folosite în siguranță, să zicem așa, să vedem cumva rezultate. Și desigur că vitamina C este foarte populară pentru beneficiile pe care le are. În primul rând pentru că este un antioxidant și ne protejează de radicale liberi. În al doilea rând pentru că stimulează producția naturală de colagen și în al treilea rând pentru că oferă luminositate și combate petele maronii. De aceea m-am informat și eu foarte bine înainte să cumpăr acest produs și am căutat în special un produs ce conține vitamina C, dar totuși să fie și super ok, totuși să fie eficient și lăudat de specialiști. Și am ales acest produs. Cumva ar fi un produs ok raportându-ne la calitate-preț. De aceea abia aștept să-l testez. Haideți să vedem cum arată. O să vă citesc imediat mai multe informații despre el. Dar cam așa arată produsul. Câți mililitri are? 30 de mililitri. Și ingredientele principale sunt vitamina C, un derivat de vitamina C de 10% și extract de centela asiatică de 68%. Din câte văd, extractul de centela asiatică este primul ingredient, ceea ce înseamnă că este și în cea mai mare cantitate. Al doilea ingredient este un derivat de vitamina C, care se numește etil ascorbic acid. Al treilea ingredient este glicerina. Ce mai conține pe lângă asta? Conține și pantenol, ce este un ingredient calmant. Conține destul de multe extracte. Japonica extract, Eclipta extract, Bark extract, Citrus extract și multe extracte cu denumiri ciudate. Mai conține și bisabolol, din nou, care este un ingredient ce calmează. Și conține și acid hialuronic. Să știți că este un produs destul de complex la ingrediente, de aceea l-am ales. Nu conține alcool, nu conține parfum și nici uleiuri esențiale. Și ar fi un serum care ar oferi luminozitate și hidratare. Ok, haideți să vedem cum este la capitolul textură. Nu miroase absolut deloc. Va așa o textură atât de light, mai degrabă ca și un gel. Știți cu ce se aseamănă la textură? Se aseamănă foarte mult cu serumul acela de la 1004 Madagascar Hyalucica, de acela albăstrui. Cam aceeași textură are. Vai, este super moale! Îmi place textura, să știți. Și așa un miros foarte subtil. Plăcut. Și mi-aduce aminte de mirosul acela de la serumul acela Hyalucica. Cred că acest miros vine până la urmă de la centela. Vai, lasă tenul foarte, foarte moale. Nu-l lasă lipicios. Foarte neted.
La capitolul luminositate nu știu, pentru că trebuie să-l aplic pe ten de sigur și de sigur că trebuie să-l aplic cumva măcar 2 săptămâni ca să văd rezultate. Abia aștept să-l testez și cred că o să-l introduc la rutina de dimineață, cred că așa m-am gândit atunci când l-am cumpărat, dar o să vedem cumva dacă o să aplică rutina de dimineață și tonerul acela de la Lambazin și acest serum, pentru că serumul cu acid hyaluronic de la Essence m-am gândit să-l introduc în rutina de seară, iar acest serum în rutina de dimineață, fie doar sub crema cu factor de protecție, fie o să mai aplic un toner, o să vedem, depinde cum o să-mi simt chenul, desigur. Și o mică pauză de publicitate ca să vedeți cum doarme cățelanul ăla acolo pe canapea. Deci efectiv așa doarme mereu. Uite, nu mai poți de relaxare. Foarte drăguțe. Mi-am cumpărat și niște patch-uri care sunt de la Hemish și se numesc Matcha Biome Hydrogel Eye Patch, Matcha Biome Active, cam așa arată produsul. Ia să vedem ce informații scrie pe aici. Au două funcții, de înălbire și de prevenire a ridurilor. Această matcha îmbunătățește elasticitatea și ridurile din jurul ochilor, oferă luminozitate și calmează. Se aplică după ce ne-am curățat și ne-am tonificat tenul în zona de sub ochi și se îndepărtează după 20-30 de minute. Și la capitolul ingrediente are o listă foarte, foarte mare de ingrediente și recunosc că am căutat o grămadă, niște patch-uri, pentru că erau foarte multe pe Style Ivana, dar atunci când mă uitam pe lista de ingrediente nu prea îmi plăcea. Și am rămas până la urmă la acestea, deși conțin un ulei esențial, dar este undeva cred că pe la jumătatea listei. Și cam așa arată păcănelul acesta. Dar câte patch-uri are? 60. Dar haideți mai întâi de toate să vă citesc niște informații despre ele. Aceste patch-uri de ochi repară pielea iritată și înălbește zona de sub ochi, adică oferă luminozitate, în special dacă avem niște ceacăne foarte închise la culoare. Conține probiotice de matcha, foarte ușor de aplicat pentru orice formă de ochi. Și la capitolul ingrediente, credeți-mă că este o listă super lungă. Conține glicerină, conține niacinamide, conține ceai verde, conține multe extracte, printre care și mușețel, ingrediente fermentate, licorice sau licoris. Știu că acesta este un ingredient pentru înălbire, deci înseamnă că chiar ar înălbi foarte bine zona de sub ochi. Conține și alantoină care calmează și din toată lista pot să zic că conține extrem de multe extracte, pe care nu pot să vi le numesc neapărat, dar o să vă inserez undeva un video aici, să vă uitați și voi în caz că vă interesează. Și hai să le desfacem. Mai ce drăguț, avem aici o spatulă care este lipită, da? Așa. Foarte bine ambalată. Aici un căpăcel pe care o să-l scoatem. Dar nu știu cum, pentru că se scoate greu. Și cred că căpăcelul acesta este pus ca să nu curcă lichidul acela, pentru că deja văd că este un pic umed aici după ce am scos căpăcelul. Nu vreau să-mi rup nicio unghie. Și vă spun sincer că urăsc chestiile acestea, fie la balsamul de demachiere, fie la măștile de păr. Nu suport chestiile astea pentru că nu pot să le scot. Dar desigur că eu le scot de fiecare dată și pun doar căpăcelul acesta, pentru că mi este mult mai ușor așa. Vai, și s-a scos atât de greu! Uitați că nu s-a scos în totalitate. Dar pentru că s-a lipit foarte tare. Pentru că lichidul a... Oh! Vai, m-am murdărit! Pe blugi, sper să se ia! Și a rămas aici un patch lipit. Cam așa arată patch-urile. Mi se pare că miros așa fresh. Ia să vedem cum arată unul. Sunt foarte, foarte moi. Cred că mai degrabă de silicon. Ce-mi place, abia aștept să le pun în zona de sub ochi. Și mi-a rămas pe degete puțin din lichidul acesta în care stau patch-urile și mi se pare super, super moale. Îmi dă așa o senzație, nu știu, de mucină, de mealc. Foarte, foarte, foarte moale. Vai, abia aștept să le testez, desigur. Mi le-am luat special pentru kitul meu de make-up artist, dar desigur că o să le folosesc și eu și o să vă țin la curent. Și ultimul produs de skincare pe care mi-am cumpărat este de la Cure și se numește Natural Aqua Gel și spre deosebire de celelalte produse pe acesta nu scrie nimic în engleză, doar denumirea, dar ar trebui să fie un exfoliant blând. Am auzit de acest produs la un make-up artist, la un, pe care l-am cumpărat,
și mi-am amintit de ele recent. Pentru că mi-aduc aminte atunci când am aflat de acest produs, nu-l găseam, nu știam de unde să-l comand și fiindcă acum am dat-o pe produse coreene, am zis de ce nu să caut acest produs și pe Style Ivana și l-am găsit și am zis să-mi-l cumpăr de data aceasta pentru că chiar vreau neapărat să-l încerc, în special pentru ghidul meu de make-up artist. Acesta ar trebui să fie un fel de scrub care ar curăța celulele moarte foarte blând, dar foarte rapid, cumva ar acționa imediat și chiar am nevoie neapărat de un asemenea produs în ghidul meu de make-up artist pentru că foarte multe cliente au tenul care trebuie neapărat exfoliat, pentru că foarte multe persoane nu-și exfoliază tenul și chiar foarte multe fete și foarte multe femei întâlnesc problema că nu se aranjează fondul de ten pe față foarte bine. De ce nu se aranjează fondul de ten pe față foarte bine? Desigur că aici sunt foarte multe cauze, dar una dintre ele este că nu vă exfoliați periodic tenul. Orice tip de ten trebuie exfoliat măcar o dată pe săptămână. Desigur că contează foarte mult ce tip de ten aveți, contează foarte mult ce produse mai aveți în rutina voastră, ca nu cumva să folosiți prea multe produse exfoliante. Dar acesta deja este alt subiect și nu vreau să intru foarte mult în detaliu aici. Hai să vedem ce scrie despre acest produs, pentru că pe ambalaj nu scrie efectiv nimic. Și vă spun sincer că nici nu știu câți mililitri are. Nu mi-aduc aminte sigur, pentru că v-am spus, am plasat comanda pe la sfârșitul lui ianuarie. Dar din câte mi-amintesc, se găsea în două cantități, într-o cantitate mai mare și mai mică. Și chiar dacă mă uit acum aici pe Style Ivana, văd că se găsește într-o cantitate de 250 de grame. Dar eu cred că atunci când l-am cumpărat, erau două cantități, mai mare și mai mică. Nu știu de ce cred eu că am luat varianta mică ca să-l încerc, pentru că nu eram sigură dacă o să-mi placă. Acesta este un produs fără parfum, fără coloranți, fără conservanți, fabricat din apă cu hidrogen activat, care previne oxidarea. Peelingul chimic general folosește acești puternici, un pH aproximativ de 1,3 pentru a dizolva proteinele. Pe de altă parte, Cure prinde ușor celulele moarte ale pielei de la suprafața pielei și le îndepărtează. Ajută la funcționarea mai bună a metabolismului pielii, vei fi surprins de cât de netedă a devenit pielea ta, efectele benefice ale gelului ar trebui să dureze aproximativ de la 3 până la 4 luni, dacă sunt utilizate corect o dată sau de două ori pe săptămână, vei este nevoie să freci foarte tare pielea, bucură-te de pielea ta nouă și netedă. Cumva pentru aceasta l-am cumpărat, pentru că promite un efect de piele netedă instant, așa că haideți să-l desfacem să vedem care este textura. Și cred că se folosește ca și orice scrub. Pe tenul uscat, masez un pic, după aceea scriteți tenul. Cam așa cred că se folosește, dar vedem imediat, în dependență de ce textură are. Dar cam toate scrub-urile așa se folosesc. Sau pe tenul ușor umed. De obicei eu scrub-urile le folosesc pe tenul ușor umed. Din câte vedeți, vine cu pompiță, are aici o chestie pe care o să o scot. Și la capitolul textură, ia să vedem. Vai, este super lichid, nu mă așteptam la asta. Wow, este ca și o apă. Wow. Deci, efectiv, este un lichid ce are niște particule foarte mici, zici că sunt mărgelușe. Și odată ce fac așa pe piele, asta cred că este pielea mea moartă sau? Wow. Sau sunt produsele pe care le-am aplicat eu anterior pe mână. Deci, efectiv, s-a transformat în niște mărgelușe mai mari, ca și cum se exfoliază pielea. Ia să vedem. Să fac așa pe mâini. Da, este foarte, foarte lichid. Nu mă așteptam la asta. Și cum o să-l aplic eu dacă este foarte lichid? Că de obicei scrub-urile au o textură mai omogenă, dar aceasta este super lichidă. Prea poate să stea pe față. Să nu curc, ca să nu mă interesez cu el. Nu știu. În fine, cred că trebuie să mă gândesc cum o să-l folosesc. Wow! Nu știu dacă mi se pare, dar chiar a lăsat pielea foarte netedă. Super interesant, mi se pare un produs super, super interesant. La capitolul ingrediente, să știți că nu este super complex și are 12 ingrediente. Conține apă, glicerină, conține extract de aloe, un extract de ginkgo biloba, nu știu ce e asta, extract de rozmarin și ultimul ingredient este alcoolul. Să știți că conține alcoolul și în dreptul lui scrie ICI, adică că este un ingredient cumva care nu prea se recomandă. Nu miroase absolut deloc. Nu am simțit nicio senzație că mă pișcă sau că... Deci absolut nimic. Și nu conține parfum și nu conține nici uleiuri esențiale.
Dar oricum eu cred că o să spăl tenul după ce o să aplic acest produs și alcoolul nu o să mai rămână cumva pe piele. Desigur că o să-l încerc și pe mine, și pe cliente, și pe modele și o să vă țin la curent dacă merită să stea în kitul meu de make-up party sau nu. Și am ajuns și la produsele de hair care și mi-am cumpărat 4 produse pentru îngrijirea părului. O să încep cu această gamă care este de la Shiseido. De fapt, brandul se numește Tsubaki, ceva de genul, dar am citit că face parte din grupul Shiseido. O să încep cu șamponul, dar haideți mai întâi de toate să vă spun câteva informații despre această gamă. Tsubaki este o nouă linie de produse de îngrijire a părului de înaltă clasă de la renumitul brand japonez de îngrijire a părului, Tsubaki, aparținând grupului Shiseido, care aplică tehnologia osmotică exclusivă a Shiseido pentru a ajuta nutrienții să se absorbă rapid și profund în miezul părului și oferându-i hrănire pentru un păr sănătos și strălucitor, ca și cum tocmai s-ar fi întors dintr-un salon japonez cu doar 0 secunde de așteptare. Da, foarte interesant. Din câte vedeți, nu scrie foarte multe informații pe ambalaje și nu înțeleg de ce au lipit aceste chestiuțe pe care, din nou, nu știu ce scrie. Șamponul se numește Premium Volume and Repair Shampoo. Cam așa arată, vine cu pompiță și câți mililitri are? Scrie aici pe ambalaj sau nu? Da, are 490 de mililitri. Și vă spun sincer că nu prea am găsit review-uri despre aceste produse, dar am zis eu să le testez, pentru că mă gândesc că dacă produsele de skincare coreene sunt foarte bune, s-ar putea și produsele de hair care să fie foarte bune. De aceea pot să zic că a durat destul de mult să caut aceste produse pentru îngrijirea părului. Și m-am gândit că dacă acest brand face parte din grupul Shiseido, mă gândesc că sunt niște produse bune și din câte am văzut conține destul de multe ingrediente benefice, precum glicerina, acid lactic, extract de boabe de soia, royal jelly extract, încă un extract care nu știu cum se numește, acid salicilic, vitamina E, din câte văd are parfum, dar mie îmi plac foarte mult produsele de îngrijire a părului care conțin parfum, în special asta și îmi place la produsele de îngrijire pentru păr, pentru că miros foarte bine și oferă așa o senzație ca și cum ți-ai spălat părul la salon. Sunt îmbogățite cu ingrediente de înfrumusețare și reparatoare pentru a ajuta la repararea părului deteriorat cauzat de tratamentele chimice. Atât șamponul cât și balsamul au cam aceleași ingrediente, doar că sunt într-o ordine diferită. Și haideți să le desfac pentru că abia aștept să văd cum miros și o să fac așa pentru că nu vreau să scot pe pompiță. Vai! Miros atât de fresh! Deci că sunt niște gume sau niște, cum se numesc, niște jeleuri din acelea? Parcă mi-aduce aminte de jeleuri sau gume. Ba, ce bine miroase, ce bine miroase! Miroase foarte fresh, vai! Și are o textură super așa gelatinoasă. Acesta este șamponul, cred, da? Hai să pun un pic degetul să văd cam ce textură are. Da, este o textură foarte gelatinoasă, foarte moale. Din câte văd, face direct spumă. Păi, abia aștept să le testez pe părul meu blond și care are nevoie de reparare și hidratare. Foarte frumos miroase, sincer. Îmi place foarte, foarte mult mirosul. Și hai să vedem cum miroase și condiționerul. Și îmi place că pe lângă repararea ar oferi și volum, ceea ce ar fi absolut minunat. Vai! Să știți că se diferă foarte mult mirosul șamponului de cel al balsamului. Wow! Wow, zici că mă simt la salon, mă spălă cineva pe păr și mă aranjează părul și... Voi, miroase foarte, foarte frumos și acesta desigur că este mult mai consistent. M-am atins pe nas. Voi, miroase foarte, foarte frumos, foarte luxos. Și acesta este foarte moale, dar desigur că... contează foarte mult să încerc pe păr, nu pe mine, da? Și hai să vedem și masca, pentru că am cumpărat și masca din aceeași gamă. Masca conține și ulei de rapiță, conține și ulei de camelie, din nou glicerină, dimeticon, apropo conține și silicon, atât balsamul, șamponul, cât și masca. Conține și urea, care din nou este un ingredient hidratant, acid lactic, conține și acid hialuronic.
termina e, da, cam acestea sunt ingredientele pe care le conține. Și masca are 180 de grame. Eu credeam că o să fie mai mare, dar să știți că este destul de micuță, nu știu pentru cât timp o să ne ajungă, dar sper tare mult să fie așa mult mai consistentă, să nu trebuiască neapărat să aplic foarte mult produs. Și cred eu că dacă am și masca și condiționerul, o să ne ajungă totuși pentru ceva timp. Vai, ce greu se deschide masca aceasta. De ce oare? Ups, nu deschide cum trebuie? Nu știu. Vai! Poate că e lipită chestia asta? Aaa, cred că e lipită chestia asta, mă, de aia. Pentru că la... Hai, facem așa. A, da. Și masca are un miros diferit. Să știți că fiecare produs în parte, atât balsamul, șamponul, cât și masca, au câte un miros diferit. Acesta miroase foarte subtil, foarte soft. Nu este puternică deloc. Și că miroase iaurt. Vai, ce bine miroase. Cam așa arată înăuntru. Nu mi se pare super untoasă, este mai degrabă așa. Mai gelatinoasă. Ia să vedem că pun la pe ea. Da, este așa mai gelatinoasă. Mai de gel. Vai, dar este atât de moale. Cred că este mult mai moale decât balsamul. Vai. Vai, cât de frumos plicoasă. Abia aștept să le testez. Abia aștept. Ce ziceți? Să filmez un reel cum le aplic pentru prima dată să vedeți care este prima mea impresie? Pentru că sunt foarte curioasă ce efect o să aibă din prima, știți? Spuneți-mi mai jos în comentarii dacă vreți să filmez un reel sau un short, să-l postez și aici și pe Instagram și pe TikTok. Și ultimul produs pentru îngrijirea părului este acest spray de care sunt foarte, foarte curioasă. Abia aștept să-l testez pentru că are atât de multe ingrediente benefice. Este de la brandul Healing Bird, n-am auzit de acest brand. Se numește No Wash Ampoule Treatment. Este un tratament cu proteine fără spălare, conceput pentru cei cu părul deteriorat și fragil. Aici pe produs scrie că este o formulă care nu se clătește. Se aplică foarte ușor, doar încoși produsul pe păr, descălcește, combate frizul, îngrijește părul deteriorat, oferă strălucire și este îmbogățit cu ulei de argan. Are 200 de ml, cam așa arată produsul. Și la capitolul ingrediente să știți că conține ulei de avocado, ulei de ceai verde, ulei de camelie, ulei de macadamia, ulei de migdale, ulei de argan, ulei de moringa, încă un ulei. Prin sepia, utilisit oil, ceramide, acid hialuronic, încă o listă de ingrediente în dreptul cărora scrie gude, dar despre care n-am mai auzit, leucin, analin, arginin, tirozin, valin, treolin, glicerină din nou. Ceea ce m-a impresionat foarte mult acest produs este că conține foarte multe uleiuri, foarte multe ingrediente benefice. Este practic un leave-in sub formă de spray. Abia aștept să-l testez. Și haideți să-l aplicăm acum un pic pe păr. Sunt curioasă să văd cum miroase, pentru că conține parfum de cât am văzut, cred că da. Dar cum se folosește? Să nu grup. Off și on trebuie să scrie. Și cum se face? Îmi spune și mie cineva cum se folosește? Apar n-am, pentru că apăs, dar n-apăs foarte tare, pentru că nu vreau să-l grup. Aici scrie off și aici scrie on. Și pe ce se apasă? Că nu înțeleg. Habar n-am. A ajuns și la mine, deci efectiv se apasă pe acest buton și se închide și se apasă pe acest buton și se deschide. N-am folosit niciodată așa ceva. Miroase așa foarte alcool, cred că. Ah, dar pe urmă, vai, apoi miroase foarte frumos și este atât de moale. Să știți că se simt foarte mult uleiurile, credeam că o să fie foarte lichid, foarte apus, nu. Wow! Wow! N-am mai testat niciodată așa. Deci mi-a lăsat efectiv mâinile ca și cum am aplicat 10 uleiuri și e foarte, foarte moale. Haideți să-l aplic un pic. Deși poate să-mi stric un pic coafura. De fapt nu e cine știe ce coafură. Doar mi-am prins o coadă. Și cred că se aplică pe părul umed. Proaspăt spălat, scos din prosop. Nu știu dacă se aplică pe părul uscat. Dacă cred că se aplică pe părul uscat. Dar, într-adevăr, se simt foarte mult acele uleiuri pe care le are.
Vai, este un produs super interesant. Abia aștept să văd cum o să fie după ce o să-l folosesc pe părul umed, să văd dacă într-adevăr îmi desfâncește, pentru că eu îmi desfâncesc foarte greu părul. Părul meu, efectiv, pe la jumătate, rămâne pere așa când mă pierdă, știți ce zic? Și de aceea sunt foarte curioasă să văd cum o să îmi facă părul. Da, cam așa, nu pot să zic că se vede cine știe ce acum. Parcă par un pic uleios. Nu prea cred că se folosește pe părul uscat. Și dragilor, acestea au fost toate produsele pe care le-am cumpărat. Și am uitat să vă arăt și această mustră pe care am primit-o. Cred că este o cremă hidratantă de la un brand care se numește Round Love Dog Dog Cream. Cam așa arată produsul. Este o cremă fresh ce hidratează foarte bine tenul uscat. Conține 3 tipuri de acid hialuronic și ceramide. Desigur că este binevenită și mustra aceasta, desigur că o să testez și dacă o să-mi placă, poate o să o cumpăr, de ce nu? Dar totuși, cât că ar fi trebuit să-mi trimită mai multe mustre la toate produsele pe care le-am cumpărat, dar nu pot să zic că Stylevana este foarte generoasă atunci când vine vorba despre mustre. Sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi, dacă da, m-aș bucura foarte mult dacă ați dat click pe butonul de like și dacă v-ați abonat la canalul meu de YouTube, dacă nu ați făcut-o deja. De asemenea, puteți să dați click și pe clopoțel dacă vreți să fiți la curent cu fiecare videoclip. Și dragilor, după cum am spus și mai devreme, toate linkurile către produse vi le las mai jos în descriere. Puteți să intrați voi și să citiți mai multe dacă vă doriți și să vedeți și prețurile, pentru că nu cred că am menționat toate prețurile la toate produsele. Și dacă ați testat și voi careva dintre produsele pe care vi le-am arătat, m-aș bucura foarte mult dacă v-ați împărtășit impresiile voastre cu mine. Noi ne vedem deja data viitoare, să aveți în continuare un zi sau o seară minunată. Pa, pa!